Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Se spune că superficialitatea vine sub multe forme. Una dintre ele ar fi alegerea unui produs în funcție de aspect. Și trebuie să vă mărturisesc ceva, am păcătuit atât de rău încât m-am îndrăgostit de acest OnePlus 7 roșu. Uite-te la el, îți vine să-l mănânci. Hai să vedem de ce este în stare OnePlus 7, pentru că nu este OnePlus 7 Pro, este un pic mai prostuț, aș putea spune, dar are același procesor și aceeași rapiditate cu care se mișcă acel OnePlus 7 Pro, însă avem câteva diferențe la cameră, la camera de selfie și bineînțeles la ecran. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Prima oară când am aflat că telefonul este roșu, nu am putut să mă abțin, așa că l-am desfăcut înainte să văd cum arată. Dar ca de obicei, hai să-i facem și un mic unboxing. Am aici cutia pe care o să o desfac. Avem așa, un plic, iar în plicul acesta găsim cele clasice de la OnePlus, adică o husă și bineînțeles un cartonaș cu o scrisorică pe care nu o să o deschid, husa în sine, iar aici avem un plic, probabil cu stickere. Da, avem și stickere, mai știm noi cine pune stickere. Și bineînțeles cheița pentru sertarul SIM. Ce-mi place la această husă este faptul că i-au făcut un mini upgrade, să spun așa. Colțurile sunt ranforsate și în momentul în care husa stă cu fața în jos, este puțin mai ridicată, iar telefonul nu va atinge cu ecranul suprafața pe care este pusă. Ce nu-mi place este că are un aspect așa foarte lucios și pe această husă se pun amprentele și sincer să fiu, în combinație cu telefonul care este roșu și frumos, mi se pare că nu dă bine absolut deloc. Îi estompează culoarea aceasta roșie superbă din punctul meu de vedere, parcă nu arată atât de bine. Aș fi preferat o husă neagră transparentă sau cu o tentă neagră. Înăuntrul cutiei mai avem folia în care a fost împachetat telefonul. Aici avem un carton care acoperă încărcătorul. Este un dash charger, ceva mai mic decât cel pe care îl găsim pe OnePlus 7 Pro. Hai să dau cutia la o parte. Puterea acestuia este de 5V 4A și este un brick destul de forțos. Este mic, compact și foarte portabil. În final, aici avem cablul de date și transfer pe USB tip C. Este cablul roșu specific celor de la OnePlus și cam atât. Nu primim nimic altceva, aici nu mai avem nimic. Ei bine, acest telefon este făcut din sticlă și aluminiu și este un produs premium și, bineînțeles, este un magnet de amprente, dar și un magnet de priviri, pentru că acest roșu nu pot să mă abțin să nu spun că arată superb. Hai să ne uităm pe față. După cum puteți observa, avem și Always On Display. Aici, în partea de sus, avem camera pentru selfie, care nu mai este un fel de pop-up camera, este un V-drop notch sau un teardrop sau whatever. Este un notch care ascunde camera. Aici, în partea de sus a telefonului, se află difuzorul pentru apeluri, care este dublat, sau mai bine spus, este folosit și pe post de difuzor pentru muzică, deoarece acest telefon are semnal stereo, adică are două canale. La baza telefonului avem două grile, una pentru microfonul principal și cealaltă pentru difuzorul principal, să-i spunem. Iar în mijlocul acestora avem mufa de alimentare și încărcare USB tip C. Aici, pe lateralele telefonului, sau mai bine spus în partea de jos, înspre extremitățile din stânga și din dreapta, avem cele două benzi GSM, care se află și în partea de sus, însă pe laterale se află aceste benzi GSM. Pentru că tot vorbeam de laterale, pe partea din dreapta avem acel switch foarte satisfăcător cu 3 poziții, butonul de power, pe partea din stânga avem sertarul pentru cele două SIM-uri, fără suport pentru cardul microSD și în final avem și butoanele de volum plus și volum minus. Pe partea din spate a telefonului avem două camere, blițul, logo-ul de la OnePlus și bineînțeles inscripționarea firmei OnePlus și cam atât. După cum puteți observa, deja s-au umplut de amprente.
dar arată atât de bine, n-aș folosi husa absolut deloc. Din nefericire nu avem un jack audio 3,5, dar avem un microfon secundar pentru efectul acela de noise cancelling. Cam atât în ceea ce privește telefonul. Nu are nimic special în afară de culoare față de ceea ce am mai văzut până acum pe piață, însă este un OnePlus. Asta înseamnă că promite o performanță foarte bună, o rapiditate a software-ului foarte bună și, bineînțeles, o experiență de utilizare foarte bună. În ceea ce privește manevrabilitatea telefonului, e bine, ca orice telefon cu ecran de peste 5,5 inch va fi destul de greu de folosit și de ajuns în partea de sus a acestuia. În schimb, este foarte confortabil de ținut într-o mână, nu-ți intră muchile sub nicio formă în palmă și este foarte ușor de folosit atât în poziția portret cât și în poziția landscape, ca atunci când te uiți la un videoclip sau asculți muzică. Iar acum, hai să trecem și la partea tehnică a acestui telefon, să vorbim despre hardware și, bineînțeles, despre capacitățile lui software. Ei bine, a venit momentul să vorbim despre hardware-ul acestui telefon. Mai întâi, hai să-l deblocăm și să mergem pe home screen, pentru că aici este entuziasmul principal. De ce? Pentru că avem un ecran aproape bezel-less, nu are un screen to body ratio atât de nebun ca OnePlus 7 Pro. În schimb, este un ecran foarte contrastant, este un optic AMOLED de 6,41 inch cu o rezoluție de 2340 pe 1080 de pixeli, un aspect 19,5 pe 9 și o densitate de aproximativ 402 ppi. De asemenea, este acoperit, sau mai bine spus, este protejat cu Gorilla Glass 6, în timp ce spatele este protejat cu Gorilla Glass 5. De asemenea, rama este făcută din aluminiu, așadar avem o construcție premium și, bineînțeles, se simte foarte bine în mână. De asemenea, să nu uităm și de această folie de protecție, nu știu exact dacă se vede pe cameră. În schimb, OnePlus s-au interesat de protecția acestui ecran și vine din fabrică cu o folie de plastic preaplicată. Hai să vorbim puțin despre acest Always On Display, care mie personal îmi place foarte mult. Și de ce zic acest lucru? După cum puteți observa, telefonul stă pe stand și nu este atins, nu se întâmplă absolut nimic. În momentul în care vreau să văd ceea ce se întâmplă pe Always On Display, dau un tap și în momentul acesta s-a aprins, iar după câteva secunde se stinge. Prefer un astfel de sistem decât să-l țin mereu și să fie ecranul pornit. De exemplu, pe LG-ul meu, în momentul în care îl las pe masă și este Always On Display pornit, am mereu activată informația pe ecran și se stinge doar în momentul în care el simte că l-am băgat în buzunar. Este enervant din punctul meu de vedere și de aceea l-am dezactivat. Însă acest telefon se activează și în momentul în care l-am luat și simte mișcarea. Mă rog, trebuie să îl iei ceva mai hotărât, de exemplu, ca în cazul acesta. Și s-a stins după câteva secunde. Hai să vorbim și despre senzorul de sub ecran. Nu este un senzor cu ultrasunete, este un senzor optic, ca să-i spunem așa, și este un senzor foarte rapid. Aproape la fel de rapid ca cel de pe OnePlus 7 Pro, deși cred că este același senzor. Spre deosebire de alți senzori optici care sunt sub ecran, acesta este foarte rapid, la fel de rapid ca cel de pe Huawei P30 Pro. Cam acesta ar fi de spus despre display. Este unul dintre cele mai bune display-uri pe care eu le-am văzut până la momentul acesta. Chiar dacă nu are o rezoluție 2K și este doar Full HD, este un Full HD foarte bun, cu o acuratețe de reproducere a culorii, din nou, foarte bună, unghiuri de vizualizare foarte bune, dar și o luminozitate foarte bună. Așadar, în momentul în care soarele bate direct spre ecran, nu o să ai probleme să vezi conținutul afișat de acesta. Avem undeva la 85,5% screen to body ratio. Așadar, este aproape bezel-less, însă eu nu sunt fericit că nu este bezel-less. De ce? Pentru că în momentul în care îl țin în mână și dau scroll, de multe ori mi se întâmplă să apăs cu partea aceasta din palmă pe ecran, chit că îl folosesc cu mâna stângă, chit că îl folosesc cu mâna dreaptă. Hai să vorbim și despre hardware-ul logic, să spunem așa, mai bine spus procesorul.
Avem Snapdragon 855, iar modelul pe care eu îl am aici este de 8 GB RAM cu 256 de GB spațiu de stocare intern, însă acesta nu poate fi extins cu ajutorul unui card microSD. De asemenea, există și varianta cu 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. Dar, sincer să fiu, chiar și la 128 nu înțeleg de ce ai mai avea nevoie de card microSD, pentru că ai totul la îndemână. Singura utilitate ar fi să tragi pozele pe cardul microSD și în momentul în care vrei să le descarci, doar să scoți cardul, să-l bagi în calculator și așa mai departe. În ceea ce privește experiența de utilizare, nu este extraordinar de diferită față de 7 Pro, însă se simte diferența de ecran. Acesta nu este un ecran care are 80 de Hz și nu se simte stupid de rapid ca în cazul lui 7 Pro. Înainte de a trece la testele sintetice, hai să ne uităm și în About Phone. 855, 8 cu 256 de GB, 48 plus 5 megapixeli camera secundară, dar vom vorbi despre acestea în minutele ce urmează. Android 9 Pie și Oxygen OS 9.5.5. Hai să aruncăm o privire și asupra testelor sintetice. O să încep cu AnTuTu Benchmark. 368.694 de puncte. Este o bestie de telefon. Hai să ne uităm și la celelalte scoruri pe care le aveți aici afișate pe ecran, în cazul în care sunteți curioși. Hai să ne uităm și în Geekbench. 3527 de puncte în single core și 11.285 de puncte în multicore. Așadar, din nou țin să menționez că este o bestie de telefon, mai ales cu scorurile acestea în testele sintetice. Însă, va trebui să vedem dacă aceste scoruri se reflectă și în experiența de gaming. Chiar dacă nu este un telefon de gaming, ar trebui să ruleze PUBG fără absolut nicio problemă. Dar nu înainte de a vorbi despre camere. Hai să vorbim mai întâi despre camera de selfie. Avem 16 megapixeli f2.0 cu Auto HDR și poate să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă. De asemenea, este stabilizată electronic. Acum, pe partea din spate, lucrurile devin interesante. Avem senzorul de 48 de megapixeli, senzorul principal cu o diafragmă f1.7 ce suportă, bineînțeles, și stabilizare optică. Cea de-a doua lentilă este de 5 megapixeli f2.4 și folosește doar pentru efectul acela de bokeh. Hai să ne uităm și la aplicația de cameră. Nu este foarte diferită față de ceea ce am văzut până acum. Butonul pentru camera de selfie, declanșatorul și pătrățelul pentru galerie, setări pentru timer, aspect și flash, iar aici, jos, înșirate, avem modurile sau pot să dau un swipe în sus și pot selecta oricare dintre acestea. Hai să ne uităm în modul Pro, pentru că aici sunt eu foarte curios. Avem și acea spectrogramă pentru culori, gridul și, bineînțeles, acel bubble level pentru a ști dacă ai telefonul în paralel cu orizontul. De asemenea, poți să selectezi RAW, JPEG 48 de megapixeli sau JPG normal. În rest, celelalte setări sunt aici pentru ISO, white balance, timpul de expunere. Aici avem focus manual sau focus pentru macro și, bineînțeles, compensația expunerii. Ceea ce mi se pare interesant este că după un update pe care cei de la OnePlus l-au promis, această cameră scoate niște fotografii mult mai bune decât ceea ce am văzut până acum și, bineînțeles, ați văzut și voi la rândul vostru pe internet. Îmi place foarte mult că modul portret funcționează și pe obiecte. De exemplu, dacă pun acest con aici, fac focus pe el și vreau să fac o fotografie, nu-mi dă acea eroare pe care o dau alte telefoane, cum ar fi al meu. Vreau să fac fotografia și după aia îmi afișează o eroare cu modul portret, că acesta nu este valabil deoarece nu a fost găsită nicio persoană în fotografie. Așadar, bravo OnePlus 7 pentru această opțiune pe care ne-o dai. Și acum hai să vorbim și despre calitatea foto. În ceea ce privește calitatea foto, e bine, OnePlus s-au ținut de cuvânt și au lansat update-ul cu îmbunătățiri. Camera oferă cadre luminoase datorită diafragmei f1.7, iar cei 48 de megapixeli te asigură că vei avea un produs final plin de detalii. Fotografiile sunt corect expuse și saturate,
iar balansul de alb este setat automat corect. Există unele cazuri izolate când softul tinde să blureze mai mult fundalul, însă nu mi se pare un impediment major. OnePlus 7 se descurcă și în lumină mai slabă, reușește să păstreze expunerea și luminozitatea, însă detaliile nu mai sunt așa bogate. Cu toate acestea, camera se descurcă destul de bine în aproape orice condiție. Exact după cum am spus și mai devreme, acest telefon se descurcă foarte bine la gaming, rulează PUBG fără absolut nicio problemă, totul a fost autoselectat pe High și până acum nu am niciun sughit, nicio problemă cu acest joc, n-am niciun frame drop, nu am ce să comentez, efectiv nu am ce să comentez. Inclusiv telefonul în partea aceasta este un pic de tot călduț, nici măcar cald. Practic 855 nici măcar nu simte PUBG, se descurcă foarte bine și la capitolul acesta sunt mulțumit, chiar dacă nu există o variantă de gaming de la OnePlus, ei bine, ar putea fi una dintre alegerile tale. De ce? Pentru că rulează foarte bine jocuri și cu siguranță o să ruleze și Asphalt 9. Ei bine, a venit și momentul concluziilor, iar eu personal sunt o idee dezamăgit. Și mai țineți minte când am spus la început că aparența nu întotdeauna înseamnă și un produs calitativ? Ei bine, același lucru se întâmplă și la OnePlus. Chiar dacă este un produs premium și arată extraordinar de bine, sau cel puțin după mine este unul dintre cele mai frumoase telefoane pe care le-am ținut în mână, ei bine, este o mare diferență între acest model și modelul Pro. Hai să începem cu camera. În primul rând, senzorul principal, tot 48 de megapixeli are, însă acesta are 1.7, celălalt are 1.6. Nu că ar conta foarte mult, dar puteau măcar să pună exact aceeași cameră. Ecranul și el este la jumătatea rezoluției lui Pro și nici nu beneficiază de acel refresh rate de 90 de Hz. Pe partea cealaltă, niciunul dintre telefoane nu are mufă jack, deși personal aș fi vrut să văd pe modelul simplu și o mufă jack, însă nu este cazul lui OnePlus 7. Performanța, în schimb, este asemănătoare. Ambele au procesoare 855, sunt niște bestii în ceea ce privește puterea de procesare, iar experiența de utilizare este exact aceeași pe cele două modele. Adică ai OxygenOS, un sistem care din punctul meu de vedere este foarte rafinat și foarte bine pus la punct, și cu animațiile, dar și cu funcționalitatea. Nu spun că este perfect, în continuare îi lipsesc anumite lucruri, însă, din punctul meu de vedere, ai o experiență foarte fluidă și o experiență foarte plăcută de utilizare, atât pe 7 cât și pe 7 Pro. Unul dintre marile avantaje ale acestui telefon față de ceea ce există pe piață ar fi bateria. 3700 de mAh, asta înseamnă că te va ține o zi întreagă de forjat, uitat pe YouTube, Netflix, mai știu eu, stat pe rețele de socializare, făcut poze și așa mai departe. În concluzie, pot să spun că OnePlus 7 este pentru cei pasionați sau pentru iubitorii brandului, sau mai bine spus pentru iubitorii telefonelor roșii, ca și mine. Dar, personal, mi-e foarte greu să-l recomand atâta timp cât știu că pe piață există Xiaomi Mi 9. Și de ce spun acest lucru? E bine, ambele telefoane au 855, 6 sau 8 GB RAM, spre deosebire de acest model care are și varianta de 256 de GB. În schimb, camera lui Xiaomi este ceva mai bună, poate nu neapărat calitativ, dar ai mai multe opțiuni pentru că ai și o lentilă tele, dar și o lentilă ultra-wide. Așadar, ai o cameră mult mai flexibilă și un ecran la fel de bun. Așadar, oare chiar merită diferența de aproape 1000 de lei, având în vedere că performanța ar trebui să fie exact aceeași? Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost OnePlus 7, modelul roșu care arată extraordinar de bine, arată ca o bomboană și parcă îți vine să-l mănânci. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Iar întrebarea mea pentru tine este: ce alege, acesta sau Xiaomi Mi 9 și de ce? Salut!